Ce bine mă simt în Adidas și mei de 55 de lei luați de la chinezei. Oh, da! Și am plecat la drum cu încredere, noroc că nu derapează mașina. Ho, nea bolă. Că eu am fost ofițer și mi-am luat cauciucuri All-Season. Și acum merg ca cu Sania, dar nu e problemă, că dacă o să mor înghețat într-o zi o să fiu arhivat, merge? Nu cred că merge. Mai să vezi cum face asta pe aici. Ia. Ho, deluță de Marie, ho, neaboală. Ia uite ce se duce fraierul. Dai dracu aici. Ia uite fraiera, face până Răvașa. Da, eu sunt echipat bine de iarnă, mi-am luat căciulă în cap, bluză de training pe mine. Afară sunt minus 3 grade. Am Adidas de plase luați de la chinezi, da, că asta e piesa de rezistență. Aveam pe de All-Season, cred că am mai zis odată. Pe drum e zăpadă, cred că e și un pic de polei. E tot ce vrei, ce să mai. Dar noi mergem cu încredere la drum pentru că, da, suntem puternici.